Ce faceți, prieteni? Eu sunt Denisa și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vreau să filmez un clip cu produse terminate, pentru că este duminică și am promis așa că o să postez luni, duminică și joi. Știu că duminică este foarte aproape de luni, dar așa mi-am organizat eu timpul și așa consider că este cel mai ok momentan pentru postările mele pe YouTube și așa mă descurc cel mai și cel mai bine să postez. Deși mi-e puțin cam greu să editez vlog după vlog sau să postez, să filmez mai multe vloguri unul după altul, dar mă descurc. Vreau să filmez acum clipul cu produse terminate, pentru că nu am mai filmat de foarte mult timp în acest gen de clip și sau sunt destul de multe produse și aș vrea să le cam arunc pentru că stau cu gunoiul în casă, practic. Dar haideți să lăsăm vorbăria și să începem. Am aici punga. Am dat și peste cameră. Am dita mai punga și o să-mi trag celălalt fotoliu aici lângă mine. O să le pun aici și o să le luăm pe rând. De fapt o să le iau pe rând din punguță ca să nu cumva să mă încurc. Acum îi demonstrez fetei acelea care mi-a comentat la clipul trecut că vai, Denisa, ha ha ha, ce faci tu că n-ai niciun să mă duc la muncă. Pe bune, adică eu chiar stăteam acum doar așa, să mă filmez și să postez. Fără să mă duc la muncă, nu? Really? Nu știu, atâta hate și atâta răutate și am zis că nu o să vorbesc despre asta, că nu o să-i dau atenție, dar mi se pare absolut șocant faptul că la 1 și 20 seara, cam așa 1 și un sfert, 1 și 20 noaptea, nu seara, mă trezesc cu comentariu pe YouTube de la o fată care habar nu am cine este și nici nu cred că mi-a urmărit vreun vlog până acum, primul găsit, primul țintit, primul jnit, că vai dragă nu sunt bună de, n-am nicio treabă cu YouTube-ul și că să mă apuc de muncă, că sunt fată tânără și că mai am puțin să-mi iau camera cu mine la toaletă. Nu înțeleg acești oameni care efectiv dacă nu-i place un om, la ce stai să-i vezi clipurile și să-i adaugi comentarii răutăcioase. Nu înțeleg treaba asta și sunt sigură că hate-ul ăsta din partea oamenilor vine din pură frustrare. Dar să trecem peste, că până acum chiar mă lăudam. Doamne, n-am parte de hate. Na. Așa, primul produs terminat este acesta de la Dove. Este o cremă de corp care mie mi-a plăcut foarte mult și s-a terminat. Nu mai știu cu ce era. Chiar nu mai știu. Și nu scrie nici pe ea. Era o cremă simplă, din câte mi-aduc eu aminte, care mirosea super bine. Da, și era foarte hidratantă. Am mai terminat și această spumă de față de la Nala. Mi-a plăcut super mult, am folosit-o foarte mult timp, este cu aloe vera. Dar între timp am mai descoperit și alte produse de curățare a tenului, așa că o să luăm o mică pauză, deci nu o să o recumpăr. Va fi un clip destul de lung, cred, pentru că este dita mai valiza. Despre acesta nu știu, cred că pe acesta o să-l vedem în fiecare vlog cu produse terminate. Îmi place super mult șamponul și atât șamponul cât și masca, iar acum mi-am luat, de fapt nu cred că o să-l mai vedem pentru că mi-am luat rezervă și am să-mi păstrez recipientul pentru a-l reumple și cred că nu o să mai pun în fiecare vlog cu produse terminate. Așa, tot de la Nala am terminat și acest unt de corp pe care l-am primit de ziua mea. Am ținut super mult de el, ziua mea este în octombrie. Am ținut super mult de el pentru că mi-a plăcut super, super mult. Și miroase genial. Cu acesta mă mai gândesc dacă îl recumpăr sau nu. Efectiv, când intra în contact cu pielea, mamă, se transforma așa, zici, Doamne. Deci miroase genial și e super strălucitor. Tot de la Nala, să terminăm cu Nala, zic. Am terminat și acest exfoliant cu sare și acesta mi-a plăcut super, super, super mult, atât că mi s-a părut cam dur. Dar de exfoliant, ce aș vrea de la un exfoliant? Dar, Doamne, miros atât de frumos. Deci toate produsele lor miros genial. Mă doare din nou, spatele. Da, deci toate produsele lor sunt geniale, îmi plac super mult cu miros. Super mult. Nu știu dacă mai am ceva aici de la Nala, pentru că am tot strâns produse și produse. Am terminat și pasta de dinți. Mi-a plăcut. O cumpăr, o recumpăr de fiecare dată. N-am nimic special ce să zic despre ea. Ha, ce spuneam? Ia uitați. Măștile de păr. Da, folosesc foarte multă mască pentru părul meu, pentru că este destul de ars. Dar o să-i fac cunoștință cu foarfeca. Aceasta de pasta de dinți, am terminat-o, mi-a plăcut super, super, super mult. Este genială și sper să o găsim și la noi în țară. Deci mi-a plăcut super mult.
gata și cu pastele de dinți, cred. Am terminat și acest gel de duș de la Dove. Deci mie îmi place să stau să le miros pe toate. Ce să vă zic de gelul de duș de la Dove? Cred că toată lumea știe că este un gel de duș genial. Hidratează și place super mult. Chiar îmi place super mult și nu știu când o să găsesc pe un gel de duș care să hidrateze mai bine decât acesta. Tot din gama lor, mi se pare că vorbeam tot din gama lor, gelul acesta de duș cu cremă de corp este habar dragul ce este. Deci chiar hidratează și curăță atât de bine și îmi place atât de mult. Și îmi place super mult că au tot felul de arome. Și acum că vine vara, ia să vedeți și de arome bagă. Și apa de gură de la Colgate. O apă de gură normală. Nu am ce să zic wow despre ea. Am găsit-o la reducere. Veneau două la preț de una și am cumpărat-o. Îmi place. Acum am alta în baie. Nu mai știu cum se numește. Am terminat și acest gel intim. De-asta, din acesta folosesc tot timpul și îmi place super mult. Doar că mai schimb mirosul. Acesta este cu aloie și cu propolis și mi se pare cel mai bun. Deci chiar îmi place și îl recomand. Deci dacă vreți, fetelor, un gel intim bun, pe acesta vi-l recomand. Nu am o stare atât de bună de spirit. Chiar nu am. Inițial nici n-am vrut să filmez, dar am zis, ia uite bă frate, de la un simplu comentariu mă las eu acum influențată să nu mai filmez. Pentru că eu chiar fac ceea ce îmi place. Așa, mai fost o fază că mi-a zis, tu nu vezi că nu ești făcută pentru YouTube, că uite-te la numărul tău de vizualizări. Într-adevăr, nu am un număr extraordinar de vizualizări. Sunt și la început, sunt totuși 4 luni, adică eu sunt destul de mulțumită în 4 luni câte persoane am lângă mine. N-ai cum să faci urmăritori așa bătând din palme, mai ales că nu am avut niciun program foarte stabil când postez, când nu postez și poate și chestia asta a influențat, dar chiar sunt mulțumită și o să recunoscătoare pentru fiecare om care mă urmărește, totuși sunt câteva sute de persoane care mă urmăresc, adică frate, să te urmărească așa niște persoane dacă tu n-ai nicio treabă cu YouTube-ul sau mă rog, dacă nu le place, eu zic că mica mea comunitate este o comunitate foarte frumoasă și sper să vă placă. Da, sunt așa puțin bulversată de răutatea oamenilor. Chiar sunt bulversată și nu mă așteptam să am atât de repede hate. Dar mă rog, să trecem peste. Acum din gama produselor de curățenie, nu o să vi le arăt în ordine pentru că sunt o harababură aici la mine în gentuță. E vorba despre acest Domestos pe care îl folosesc și ăsta mi se pare cel mai bun. Deci ăsta mi se pare cel mai bun, acest Domestos. Mai este și pe albastru și pe alb, nu. Mie cel verde mi-mi place, mi se pare cel mai puternic pentru că eu am o problemă mare cu curățenie. Sunt obsedată de curățenie. Această apă micelară de la Nivea. Apa mea preferată, nu uitați. Este apa mea preferată și mi se pare că demachează cel mai bine. Dar am văzut uite, o miroși pe asta. Am văzut că dacă aplic mult produs pe dischetă și mă șterg la ochi, mă ustură ochii rău de tot. Am terminat și acest gel de curățare, cred că este cremă de curățare, habar nu am de la Balea, îmi place mult. Acum am alta în baie cu vitamina C și cred că îmi place mai mult aceea. Acest Ajax pentru geamuri s-a terminat și el, pentru că de ce să vezi? V-am zis, am o mare problemă cu curățenia. Și mai am aici câteva produse. Am terminat și un acid din acesta, hialuronic de la Revox. L-am recumpărat și cred că ați văzut că l-am recumpărat. Cred că la a patra recumpărare sau a cincea, nu mai știu sigur. Uitați, mai am unul terminat aici. Mamă, cam mănânc pe pâine acid hialuronic. Am terminat și acest rimel care mi-a mie una mi-a plăcut super mult și acum am cumpărat un rimel care nu-mi place absolut deloc. Încarcă genele și nu-mi place absolut deloc, nu știu. Ori trebuie lăsat un pic să-ți mai usuce pentru că este nou și nu face o treabă minunată, dar acum sunt dată cu el, dar sunt dată foarte, foarte, foarte puțin, nu știu dacă vedeți voi. Dar dacă apuc să iau puțin mai mult produs pe pensulă, din nou, am terminat și crema de față de la Jaja și îmi place super mult. Mi-a plăcut super mult, acum am cumpărat alta, dar o să vedeți într-un clip cu ce mi-a cumpărat sau, mă rog, cum se va numi clipul.
Nu mai dau acum mai multe detalii din casă. Într-un final am terminat și crema de față de la Viorica și am început să o folosesc pe a doua, pentru că știți că au venit două la pachet și mi-a plăcut super mult. Chiar mi-a plăcut super mult și cred că o să o recumpăr, pentru că nu m-am săturat de ea. Am terminat și acest gel de epilat, de ras, acest gel de ras. Acum am spumă de ras, dar nu-l mai găsesc pe ăsta și ăsta mi-a plăcut mai mult decât spuma de ras. Dar aș vrea să-l găsesc. Și crema de ochișori. Și aceasta mi-a plăcut. Toate produsele mi-au plăcut, majoritatea. Și acum am terminat, cred că, cel mai interesant rimel din câte am avut eu. Acela cu două capete. Să-l desfac așa, că acum nu mai are produsul, să înțelegeți despre ce vorbesc. Vedeți, a avut capătul acesta mic și capătul acesta mare. Și chiar mi-a plăcut super mult și, nu știu, cred că a fost cel mai interesant rimel dintre toate rimelele pe care eu le-am avut. Iar acum am așa, trei monstre. Le-am primit când am avut comanda aceea de pe Pink Panda, despre, de la Notino. N-am apucat să-mi formez o părere despre ele, au fost trei pași, cremă și nu mai știu ce. Și mi-a plăcut foarte mult, super ceramide, toner, cremă și emulsie. Foarte interesante au fost. Nu știu, n-am apucat să-mi fac o impresie despre ele. Dar așa, la prima folosire au fost destul de interesante. Și am terminat și această monstră de la Bargello. Eu folosesc parfum de la Bargello, îmi place super mult. 252 este codul. Și îmi place super mult și persistă foarte bine mirosurile. Și cam atât cu produsele mele terminate. V-am zis, dacă o să vă întrebați ce este cu starea aceasta de nu mai sunt eu, sunt pentru că sunt puțin supărată pe acea persoană, adică nu pe acea persoană, pe răutatea oamenilor și încă sunt supărată. N-aș vrea să se vadă chestia asta în vlog, dar o să se vadă și tocmai de aceea mă explic. Mi s-a părut foarte ciudat, foarte ciudat, pentru că eu până să mă apuc de YouTube nu mi-am afișat în niciun fel viața pe rețelele de socializare, foarte puțin pe Facebook și am avut întotdeauna un cerc restrâns de prieteni și de persoane care, cu care am interacționat. Iar odată ce mi-am asumat chestia asta că am să postez pe YouTube, m-am așteptat și la hate. Da, m-am așteptat, de ce să zic că nu m-am așteptat, dar parcă nu la modul ăsta, adică nu înțeleg de ce o persoană care habar nu are cine sunt, habar nu are cum sunt eu ca om, își permite să vină pe YouTube și să lase un comentariu de tot râsul și toată rușine. Chiar nu înțeleg de ce și chiar cred că o să fac un vlog. Deci chiar o să fac un vlog în care o să vorbesc despre hate-ul în zilele astea, pentru că mi se pare atâta răutate din partea lor. Adică, frate, nu-ți place un om, că poate nici mie nu-mi plac toate persoanele care fac YouTube, dar odată de două ori, ca să le descoper. Dacă nu suntem pe aceeași lungime de undă, nu mă mai uit. Dar niciun caz să stau să le las comentariu ca și cum ar trage de mânică. Și faptul că du-te la muncă și muncește, că ești tânără sau, mă rog, ce a mai zis ea pe acolo, rezultă faptul că nici măcar nu mi-a urmărit toate vlogurile, pentru că dacă mi-ar fi urmărit vlogurile, ar fi văzut ce fac, cu ce mă ocup și faptul că nu stau să doar să mă filmez și atât. Poate o să vină și vremea în care o să-mi permit să mă întrețin din YouTube. Nu m-am apucat pentru asta de YouTube, că dacă te apuci de YouTube pentru bani, rămâi cu așteptarea. Nu m-am apucat, v-am zis, dacă ați urmărit vlogurile, de ce m-am apucat. Și cam gata, că vreau să închei acest subiect, că mă bulversează. Dacă și vouă v-a plăcut acest stream, nu uitați să-mi dați un like, un share și un subscribe canalului meu de YouTube și să mă urmăriți și pe Instagram dacă vreți, pentru că acolo, în curând, săptămâna aceasta, va avea loc un super giveaway. Vă pupicesc! Mua!